Bună ziua, dragi prieteni, bine ați revenit la un nou joc de Free Fire. Și astăzi o să stăm puțin prin lobby și poate să jucăm un joc aici. Avem din ce ne alege. Mai băgat aici Free Fire-ul, aici Garena, niște jocuri noi, niște moduri noi. Dar mai întâi o să stăm prin lobby și o să mai vorbim despre niște chestii. Mai întâi vom vorbi despre acest Elite Pass, care mai e 25 de minute, 42 de minute și 54 de secunde până când se va duce. Și eu am 243 de peturi de astea. Dar oricum mi-a ajuns că nu l-aveam cumpărat. Oricum dacă l-aveam cumpărat îmi luam 100% cutia, că făceam 200, peste 250, că sunt multe. Să vă arăt eu ce am aici. Ia uite. 12, 12, 16, 16. Să le facem un total, deci. Deci 80. Oricum, peste 100 făceam. Așa, peste 100 făceam, e clar. Foarte multe avem aici, dar aș fi vrut o să fac pasta. Uite, 3 players, le mai dau headshot pe clasic sau pe rank și câștigam ăla. Da, ce mă, am destule, am aproape ăstea. Și nu știu de ce nu e trailer la ăsta aici, trebuie să fie un buton de play și să arăta filmulețul ăla. Dar lasă, eu am metodele mele și o să vi-l arăt. Da, și ăsta e trailerul. Am găsit-o pe aici și să-i dăm play. Da, și cam acesta este Elite Pass-ul, trailerul de la Elite Pass. Da. Da, și vedem ce v-am luat noi după traseul ăsta. Prima dată toate astea, mâncare de animale. Multe am luat. Cel mai prețioase a fost astea, banii. Ghiozdanul, astea. Asta și asta, dar asta nu știu ce face. Bă, unde o avea eu băgat ăia? De că aici noi. Hii, mai am un d-ăsta. Bă, și nu l-am dat. Aha, să dădea câte două parcă. Bă, parcă câte două să dădea. Mai am d-astea, nu știu la ce s-au folosit. Nici eu nu prea știu bine la ce s-au folosit. Uite câte floricele am. Hai să mergem și la un joc de clasic. Lasă-mă. Deci să mergem la niște... Poate ne acceptă prietenul ăsta. Da, ne-a acceptat. Hai că poate ne mai facem rank mare. Facem diamond. Dar și eu mi-am luat tiga aia, skin-ul ăsta, ia după tiga. Stai ce... Da, mă lasă, mă, unde... Ce vreau eu acum să fac? Să
Alegem de aici ceva. Practic și sezonul o să se ducă și rancul meu e, vedeți, diamond 3, vreau să fac heroic, da, n-am mai făcut. Las că am eu un squad foarte bun, uite. Ce a făcut Claudio? Claudio ăsta avea, e un prieten de-al meu, puteți să-l căutați voi să jucați cu el. Mama, a scăzut în heroic, că avea heroic. Ce ai făcut, bobiță? Ia uite. Diamond 4, Diamond 4, sau poate a vrut să egaleze. Mamă, bă, și avea heroic la amândouă, bă. Sau ăsta, da, ăsta e Claudio. Frate, am avut și niște meciuri mai proaste. Avea heroic. Unde să ducem? Primul Rampage. Un King. Și ce am uitat eu să vă arăt. Vă arăt eu mai încolo că ne-a luat în joc. Gun King. Am mai pierdut, am mai câștigat. Da, poate îmi dau niște squad-uri de alea bune. Pus. Deci că m-a văzut de când am sărit. Ia că face echipa mea multe kill-uri. Uite, bun, deja la shotgun și la cuțite. Mă, la cuțitele astea de nu știu tavenele. Corp. Oh, mi-a dat headshot. Scar și e deja la păritoare. Shotgun. Bă, da, are niște skin-uri pe scenă. Avea și viață puțină. Mamă. Nobi au fost ăia îmbrăcați. Deci am dat la ultima headshot. Cum te-ai pus? Hai că mă omoră, dar bro, iată. Iată, Nobi, iată, iată.
Uite ce ascunzătoare bune e aici. Asta e la pro din toată echipa lor. Avem shotgun. Asta nu e de aproape. O să fie cam greu cu shotgun după aici, dar bă, lângă ei mă duc. Ne enervează. Trage cu mine la distanță și eu nu pot să ating. E tot cu shotgun-ul. Era aici un nob. Contează, noi avem M249. Putem să tragem de la distanță în ei. Uite ce frumos trag în ei. La distanță. Și M249. Am prins nobul și nu știe să tragă. Pușca asta e cel mai tare damage dintre toate. Pe lângă cuțit. Care cuțitul era... Ce-a tras? Mi-a dat headshot. Am și trecut la VZS. Cine trage și de unde trage? Pistol. Are caracterul lui Ronaldo și ăla e bun. Nu cu grenade. I-am dat damage. Facem noi 2 kill-uri foarte repede. Dar și eu m-am eliminat. Gata, am făcut buia. Bine, bă. Eu sunt tot la VZS. Uite, nobul. Bine, jocul ăsta. Vreau și la
Close One cum mai era? Parcă era la solo sau la squad, nu mai știu. Am jucat și la asta. Deci tot ca la... Trebuie să ne cumpărăm arme. Ce mi-au? Nici nu mi-am ales arme foarte bine. Double vector. Deci cealaltă avem eu. Mamă, m-a pus ăsta. O să nu se scuze cranul. Nu, să mă așa arme scumpe. Trebuie nici cu anul meu. Ce are nenea asta cu grenadele? Uite. Ce faci, nene? Ce ai făcut? Așa e țigara. Dar țigările alea. Headshot. Mergi de mult, mă? Da. Bă, dă-mă. Hai, Ăsta e fără internet. Băi, da, Nu se poate, suntem dublu în fața lor. Glante. Ia că s-au dus doi în arenă. Dublu vector. Ce tragi tu mine de la distanța asta? Double point a câștigat ăla nostru. 30 secunde. Vedem și noi pe cine mai mare. Ronaldo mi-ar trebui mie. Sau aloc, nu zic că sunt cerșetori de la pe Word chat care ce gift aloc, dați-mi gift aloc. Nu. Dacă n-am asta e. La scorul de 4. Mi-a dat cap peste tot. Bă, uite. Oh, aproape că am câștigat. Câte puncte trebuie să facem? Oh, nu mi se mai regenerează viața. Mamă, câte. M-a luat pe mine, bă, și dădeam la un headshot. Pe 90 mă lași. 1 versus 1. Pe 90.
Alu ăsta mai grea de aici. Bă, tu te dă la viață. Asta e de revanșă. M-a pus! Nu sunt prea bun pe aproape, doar pe distanță. Lasă, frate. E, tu ești. Oh, caracterul ăsta. De ce toate Mă vezi, te văd. mă Te-am văzut. Anul ăsta dai exact Băia, oricum. Ce examen fac? Băia. Eu la viață am făcut. Da, și cam atât cu a fost cu episodul de astăzi. Nu uitați să dați like, să vă abonați și la revedere!